Mii de gălățeni au participat la Catedrala Arhiepiscopală a Dunării de Jos la marea sărbătoare a Sfântului Apostol Andrei, ocrotitorul spiritual al Galațiului și al întregului neam românesc. Sfânta liturghie a fost oficiată de înalt preasfințitul Părinte Casian, alături de un sobor de preoți și înalți ierarhi veniți din întreaga țară, iar bucuria marii sărbători a fost întregită de pelerinajul la moaștere Sfântului Apostol Andrei și ale Sfântului Cuvios Ioan Damaschin. Încă de la primele ore ale dimineții de Sfântul Andrei, toate drumurile credincioșilor din eparhia Dunării de Jos, dar și din multe colțuri ale țării, au dus la Catedrala Arhiepiscopală din Galați. În acest an, bucuria întâlnirii cu Sfântul Apostol Andrei a fost întregită și de întâlnirea cu Sfântul Cuvios Ioan Damaschin, ale cărui moaște, la inițiativa înalt preasfințitului Părinte Arhiepiscop Casian și cu binecuvântarea preafericitului Părinte Patriarh Daniel, au fost aduse spre închinare la Galați. Prețioasele racle cu moaștele sfinților au fost așezate pe un baldachin împodobit cu flori pe esplanada Catedralei din Galați și rând pe rând în cursul zilei, mulțime de credincioși au trecut pentru a se închina și primi în inim binecuvântarea întru Hristos pentru a o purta mai departe în lume ca o putere vindecătoare, aducătoare de pace și lumină. La rândul ei, catedrala a fost neîncăpătoare pentru a cuprinde mulțime de credincioși, unii veniți cu întreaga familie, alții îmbrăcați în frumoase costume populare, alții purtând în mână flori sau buchețele de busuioc. Prezenți au fost și reprezentanții autorităților publice, respectiv prefectură, primărie, Consiliul Județean Galați. Și în acest context, poate că nu este lipsit de relevanță să amintim că în 2023 s-au împlinit 31 de ani de când la inițiativa înalt preasfințitului Casian, printr-o hotărâre a Consiliului Local, municipiul Galați a fost primul oraș din țară care a primit ocrotirea spirituală a întâiului chemat la apostolie de către Mântuitorul Iisus Hristos. În cuvântul de învățătură, înalt preasfințitul Părinte Arhiepiscop Casian a vorbit celor prezenți despre alegerea de către Mântuitorul Hristos a primului său apostol și despre lucrarea misionară de vestire a Evangheliei înfăptuită de Sfântul Andrei pe teritoriul țării noastre. De asemenea, înaltea sfinția sa a evidențiat și rolul important pe care îl au sfinții în viața noastră. Un rol central în ceremoniile dedicate Sfântului Apostol Andrei l-au avut și cântăreții bisericești, iar răspunsurile liturgice, dar și frumoasele colinde românești, au fost parte importantă a acestei mari sărbători. Dar cel mai prețios dar în marea zi de sărbătoare a Sfântului Apostol Andrei a fost comuniunea în rugăciune și binecuvântare într-o lume adesea prea grăbită pentru a se bucura de pacea, iubirea și buna înțelegere între oameni. La mulți ani, Sfinților Andrei, la mulți ani, România!